Teatrul Gong și editura Artur încurajează lectura. Rostogol și vulcanii noroioși de Lavinia Praniște. Tot stând el așa toată vara pe câmp, singur în grădină, Rostogol începu să scrie poezii. Când simți că îl ia cu căldură și vin poeziile în cap și nu mai are liniște până nu le așterne pe hârtie, se duse la bursucul Ulric și îi ceru ceva de scris. Bursucul, care rămăsese cu un singur elev la ora de franceză, și anume Staniol, dar cu care nu trecuse mai departe de numeralul 83, se bucură nespus și se grăbi să-i ofere lui Rostogol hârtie, cerneală și o pană de gâscă. Dar cu o condiție, ca purcelul să-i arate periodic ce scrie și să-i permită bursucului să-l îndrume într-o șlefuirea talentului. Rostogol scria destul de bine pentru vârsta lui. Îi prezenta lui Ulric niște foi pline de porci de cerneală, cu scrisul lăbărțat și strâmb, și se mângea el însuși pe copituțe și pe față când scria, fiindcă stătea cu orele cu mâna la falcă să se gândească. Într-o zi apăru o ocazie. Bursucul văzu în revista profesorilor de pretutindeni un anunț despre un concurs de poezie pentru copii, al cărui premiu urma să fie o tabără de poezie. La început, Rostogol se fâstăci. Îi era rușine să mai arate poeziile și altora, dar bursucul a insistat și, văzând că purcelul se încăpățânează, a scos asul din mânecă. Tabăra urma să aibă loc la vulcanii noroioși. Când a auzit de vulcanii noroioși, lui Rostogol îi sfârâi codița ca o elice și picioarele i-o luară la goană spre căsuța lui de la grădină, de unde se întoarse încărcat cu hârtii mâzgălite pe care îi le puse în brațe bursucului. Ulric stătu treaz toată noaptea să citească, să corecteze, să taie și să pună cap la cap și la revărsarea zorilor avea cele două poezii necesare pentru concurs. Cele două poezii fuseseră obținute din alte 10. Ele sunau cam așa: un purcel crescut în soare, fără pălărie mare, despre pepeni și harabuzi, barabule cucuruzi, despre viața la grădină, în căldură și lumină, semne multe de întrebare n-are. Și ce-i grădina? Ce-i purcelul când se rupe scăunelul și n-ai cuie să-l repari și nici scânduri foarte mari? Cât să faci altă băncuță, stai pe burtă pe pământ și mai sufli când și când, necăjit în muzicuță. Ulric îl puse pe Rostogol să le transcrie pe curat și apoi să le semneze. Semnătura lui Rostogol era litera R mare de mână, plină de codițe de purcel și de toate capetele. Bursucul îl ruga apoi pe Zdrel să ducă plicul cu poezii la secretariatul taberei, ca să se asigure că e depus. Bărzoiul Zdrel, care ducea pui în cioc la mama lor, cunoștea bine regiunea și avea oricum drum pe acolo. Așa că se învoi să ducă plicul. Ba chiar se întristă că era un concurs numai pentru copii, că i-ar fi plăcut și lui să participe. Pe vremea lui nu erau atâtea ocazii. Ajunse în zbor, ținând scrupulos plicul în cioc la marginea pădurii de lângă vulcanii noroioși. Apoi o luă la pas pe o potecă prin pădure până la căsuțele din lemn unde era tabăra pentru copii. La secretariat se afla rața Grațian, care deja începuse de câteva zile să jurizeze poezii și care era deprimată că citea numai texte slabe. E lesne de imaginat că n-a fost deloc încântată când a mai văzut că încă un plic se va adăuga teancului de hârtii de pe birou. E numai pentru copii, zise rața Grațian, uitându-se cu suspiciune la Zdrel. Da,
spuse Războiul. Autorul e copil. Ia să completați aici o declarație pe propria răspundere că autorul este într-adevăr cel de care ziceți. Zdrel înghiți în sec, iar înghițitura scoase un sunet foarte ciudat până îl străbătu gâtul lung. Desigur că nu-l suspecta pe micul Rostogol că ar fi copiat poeziile, dar nici n-ar fi putut să declare pe propria lui răspundere că cineva n-a comis-o fără de lege. Așa că luă înapoi plicul roz, luă și declarația și se întoarse la fermă. Bursucul căzu pe gânduri. Rândurile acelea chiar fusese scrise de Rostogol, dar nu în acea combinație. Tăieturile profesorului fuseseră o contribuție majoră la versiunea finală a poeziilor. Dar după cât se bucurase micuțul că ar putea să meargă la vulcanii noroioși, eu n-am scris, doar am tăiat, spuse el cam somnambul. Poftim? El a scris, desigur, zise Ulrich. Dar spune-mi, unde să semnez? Și semnă hârtia, iar Zdrel îi zise: rezultatul se afișează lunea viitoare. După o săptămână, doamna Motocilă, codobatura însărcinată cu poșta, le aduse vestea. Rostogol se calificase pentru tabără. Toți de la fermă s-au bucurat pentru el, au venit să-l felicite, să-i prezică un mare viitor, iar Rostogol s-a fâstășcit și s-a înroșit și le-a zis că nu-i mare lucru, nici el nu știa că e așa de bun. Lăsați, să nu se culce pe lauri, zise bursucul, ușor paranoic, că poate careva dintre cei care stăteau la coadă să aducă laude și ghinde pentru Rostogol ar fi putut ști că el a contribuit mai mult decât ar fi fost corect și acum râdea de el. Și apoi, cum poți să ajuți un copil să meargă înainte dacă nu îi mai sufli din când în când, poate chiar la un examen? Ce profesor nu și-au ajutat măcar odată favoritul? Adevărul fiind că favoritul nici n-avea cine să fie altul, din moment ce Rostogol era singurul copil care scria poezii pe o întindere de 10 hectare. În hârtia primită prin poștă, din partea taberei, se spunea că minorul trebuie să vină însoțit. Așa că începură toți să tropăie, care mai de care, bucurându-se că pleacă în tabără cu copilul. Ulrich începu să se plângă că nu-l țin picioarele să meargă atâta pe jos, că sunt prea departe vulcanii. Așa că Zdrel, singurul în stare să se transforme în vehicul de transport, îi propuse să-l ducă în cioc până în tabără. Pregătirea pentru decolare s-a făcut într-un loc ferit, ca să nu-l vadă lumea pe domnul profesor ce cocon s-a făcut, că nu mai vrea să meargă pe jos. Și în timp ce Zdrel își rupea gâtul zburând la joasă înălțime cu bursucul în cioc, care bursuc mâncase înainte niște corcodușe acre ca să nu-i se facă rău de la transport, Socot și Rostogol o luară pe jos, prin pădure, cu busola până ajunseră la dealuri și apoi în tabără. Bărzoiul și bursucul erau deja acolo, așa că au intrat toți patru în birou la Rața Grațian să-și anunțe venirea. Când îi văzu că abia încăpeau toți patru în biroul ei mic din căsuța de lemn, Rața rămase mută. După ce se dezmetici, spuse: cine sunteți dumneavoastră?" El e Rostogol," spuse Zdrel, iar noi am venit însoțitori." Înțeleg," spuse Rața, dar trei persoane să însoțească un copil?" Păi scria în hârtiuța aceea, știți, hârtiuța." Da, știu hârtiuța, dar era vorba de un însoțitor pentru fiecare copil. Nu scria să vină însoțit doar," spuse Zdrel. Nu se menționa. Dar n-am cazare pentru 3 adulți,"
sări Rața, căreia chestiunile administrative îi tocaseră creierul încă dinainte chiar de a începe tabăra și acum era deja foarte irascibilă. Ei, noi suntem păsările cerului. Și vă descurcați și cu masa, spuse Rața. Nu mai am masă decât pentru un singur însoțitor. Aș putea să întreb ce se dă la masă? Piure de cartofi toată săptămâna, se rățoi Grațian. De cartofi sau din praf? Mai îndrăzni să spună. O persoană, atât. Da, nicio problemă, interveni Zdrel. Se înțelege că domnul profesor va fi cel care va sta la masă alături de Rostogol. La urma urmei, domnul Bursuc este mentorul lui. Ulrich se fâstăci și el când auzi că piureul îi se cuvine lui și lăsă capul în jos stânjenit, de parcă tocmai l-ar fi decorat președintele.